Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi o să facem drifturi cu bicicleta, partea a doua. Dacă vă întrebați de ce nu m-am mai postat de 8 zile, nu prea am mai avut timp, nu contează asta. Ei bine, o să fac drifturi cu bicicleta, partea a doua. De ce? Pentru că, dacă știți voi, puteți să vă uitați pe canal, nu mi-a plăcut acel vlog. Pentru că era seară și nu prea se vedea nimic, așa am zis, hai să fac acum un vlog cât e zi și e soare. Na. Mă rog, nu uitați, ca de obicei vă zic, să apăsați pe butonul de like, să vă abonați la canal și să activați clopoțelul de notificări, să fiți la curent cu tot ce postez. Ei bine, hai și gata cu vorbăraia și să trecem la clip. Mă voi duce chiar acum pe drum, ies din curte și mă duc, revin. Ok, am revenit, am ieșit pe drum. O să pun telefonul cumva, vreau să fac câteva drifturi. Am zis, sper să vă placă mai mult vlogul ăsta decât celălalt. V-am zis, dacă vedeți acum clipul ăsta și nu sunteți abonați de mult, nu știți canalul, vă uitați pe el acolo. Și n-am mai scris acolo partea 1, că n-am știut că fac și partea 2. Am zis să o fac să fie mai frumos. Și asta este ultima parte, ca să știți, nu mai fac alta. Revin. Ok, băieți, am spun telefonul colea și vreau să fac o frână, așa. Să fac o frână, să vin de aici, pe nisipul ăsta, așa. Pun telefonul aici pe piatra asta. Așteptați puțin până mă duc și eu în capătul ăla acolo. Așa, bam, bam, bam. Gata. Sper că se vede. Bă, mamă, lol, la fix, când am pus frâna, uitați și voi cam ce distanță e între unde mi era telefonul și aici. Deci, la fix. Și vreau să vă arăt ceva foarte amuzant. Am spălat azi bicicleta și uitați aici, gen, la far. Când am spălat-o, s-a umplut asta cu apă. Adică nu contează, că farul oricum merge. Acum revin în alt loc. Ok? Mă voi duce în curba aia acolo. Mă voi duce în curba aia și fac acolo. Stai că vreau să fac unul aici mic. Cam nasol că venea o mașină. Dar nu-i problemă, hai să vă zic. Uitați aici frumos în curba asta, bam, bam, bam. Pun telefonul, aici o să fie mai fain, vă zic eu sincer. Mi-e înțeles să caut pe ceva să pun. Revin. Ok, am revenit, am găsit deja ținta. Frumos o să pun, am acolo bicicleta, o să pun telefonul de asta și, na, îl pun aici. Așteptați, mă duc și eu puțin până acolo să-mi iau ceva viteză. Așa? Bam, bam, bam. Sper că s-a văzut ceva pe cameră. Era mai fain dacă nu venea mașina cealaltă. Ok, și cred că cam aici se încheie vlogul. Eu am fost Alex. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal și ne vedem data viitoare. Ciao!